Salutare frații mei și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe mine pe canal și astăzi o să jucăm Grow Garden. Și din ce nu știați este că da, s-a mai lansat un nou update. Acum o să vedem. Ok. Sper să ajungem până la 70 de subscriberi. Dar momentan am să dispar și am să văd dacă ați apăsat butonul de like. Bine. Momentan am dispărut. Și mă aștept 10 secunde ca să apăsați butonul de like și de subscribe. Ok, deci momentan sper că ați apăsat butonul ăsta acesta de like și de subscribe și haideți să începem. Deci să mai vedem ce mai e pe shop. Din ce vedem, acum s-a băgat un Burning God. Dar că momentan nu știu dacă o să vedem când va fi pe stoc, pentru că da, atunci, acum vreo câteva ore s-a băgat un Ember Lily și l-am prins. Bă, nu că Nevermind. Hai să vedem. Craft human tasting sprays at Ember. Bă, dar ce e aici? Am prins-o în aia, ok. Show me the plant. Bamboo. Să vedem cât bambu am eu. Bambu. 46 seeduri. Ok. Și asta o să numărăm câte bamburi seeduri cred. Adică da, o să facem primul quest. Să vedem. Bamboo seeds. 3. Da, nu prea este al treilea. Nu știu ce. 3. 4. 5, 6, 7, 9, 10, 11, am zis 11, 12, 2. Ok, nu știu ce se întâmplă, dar mai trebuie să mai scot din lucruri. Cum ar fi acei bambuci. Aba nu, aceia i-am plantat. Ok, hai să ne ducem pe aici, că... Ok, deci am terminat quest-ul. Acum să uităm ce ne-a dat. Blair, show me the quest. Mi-a dat un dino egg.
Harvest and coconuts. Păi asta e chiar ușor. De asta eu nu parcă am mai făcut quest-ul ăsta. Harvest and coconuts. Cred că... Stai, ăsta nu e gardenul meu. Al meu nu are soul mangoes. Hai să iau harvestul. Dacă îl mai am. Cred că nu mai am. Ok, acum o să le ducem la... Stați la când am o leacă de lag. O să ne ducem la Gear Shop să vedem dacă are. Și de Gear Shop. Așa și... Oh, are un harvestul. Să vedem. Hai să mai iau și un watering can. Ok, hai să vedem. Harvest. Oh, am 5 de toate. Da, mi-ajunge. Pentru 10. Gata. Quest-ul meu s-a terminat la cu 10. Ok, deci cred că da, am să fac craft mutation sprays at Ember. Craft. Să văd cum pot să-l fac. Asta, mai întâi să dau la cancel recipe și hai să vedem. Mutation craft. A, nu la aia, la cealaltă. Să văd dacă am ce am. A, Asian 3 CPEX, da. Ok. Deci eu cred că am câte dino egg-uri. Am 2 dino egg-uri. Seashore. Wait, Sky Mason și ăla. Ok, stați să lac smoke. Să vedem ce are aici. Wow! Wow! Ia uite! Are din alea din... What the hell? Sky Mason! Wow, deci ăla chiar mi-a dat... Nu, deci aia cu scarfurile era din eventul trecut, dacă nu știați. Stați-le că... A revenit Sam! Omule! Sam a revenit! Wow, deci nu te cred că Sam a revenit. Ok. What? Câta orange talp? Talp are aici. Ok, hai să vedem. Am primit ceva verzișori. De asta ce-mi dă dacă iau cu așa? Ce-mi dă dacă fac quest-ul ăla? Am dau un CPEC. Bazar. Ok, hai să băgăm ăsta la loc și hai să punem acel free Asian CPEC. Asian CPEC. Ok. Hai să vedem. Paradise. Un stoblet. Frate, dăm și mie ceva bun. Stai, cu A. Al treilea Asian CPEC. Paradise Petal.
frate, la ce-mi trebuie Paradise Petal? Să-mi spună și mie cineva, what the heck? Heck no! Dar da, cred că am să fac... Bă, dar chiar cât îmi durează ca să fac 2 mutații de... Stai, câte mutații? Și-mi dă quest. 2 mutații la așa. Bă, frate, e ușor. Ok, deci haideți să scot. Am nevoie de un Dino Egg. Și de un cleaning spray, care am foarte multe. Cleaning spray, ok. Bă, chiar cât durează să craftez, ok. O oră! Aoleu, cred că o să spam ceva. Dar e ok, cred că o să trecem până în o oră. Și da, o să vedem după o oră ce rezultat ne-a dat.